Старі приєтень, квоїсте Мадрид, ші біне вам гасіт лауною епісод. А десь ви плинжець пісуарте, ші пілок лугрів де мунка. Да када, а тунж до повізіонаря очистуй кліп, посібіл ви від скімба переря. Ін континуарі осе ви презент, челі мейді з густатуарі локур де мунка. Сен чепим. Принтри мученичі і штіїнці, ун лок імпортанти лок купе мастурбатур і де анімалі. Кін саванці пентру експериментелі лор, а у нево є сперма, фраць лор ноштри май мич, ін ажутор лі сарі у не феричит мунчитор, кар єсте облігаці проваче плачері анімалі лор, ін нумелі штіїнці. Асортиментул де прочедеи профессионали, ал мастурбаторилор, ну есте маре, под полоси у сонда и электрика пентру стимуларе простатей, у ваджины артифичалы, сау куми ласадин бетрынь, са лукрезе кумынеле. Ин континуаре урмязе курецаторул ден порно-чинематограф. Ла симплу лукру де курецатор, кредка деми купил, ну вися за нимень. Инсе курецатор интрун чинематограф порно, кредка е унул ден челе мэй дезгустатуаре лукру рде пелисте. Ин облигационеле уну я семене лукретор, если ж я спалеторул, се спеле поделеле, се фак акураду по фиекаре фильм. Инсе спреди у Сибири де ун чинематограф обишнуит, а ищ стрынч ну дар рамешисе де попкорн ши кока-кола. Ун лукру де асемене де не инвидиат, если курецаторул кадаврилор де анимале де педрумуль. Мажоритатя шоферилор консидера ка пентру патрупези о муры зе ей педрумуль, ну мерита си се упряска са яса ден автомобил, ш се феряска кадаврул ден каля алтора. Ши дака е ворба де спри ун мик анимал, посибил ну е немик реу наста, инсе дака педрум рамыне у вака са ун черп, проблемеле вор фи греу е витате. Миросул инсупортабил, распандиря болилор, акциденте репетате, сундор ктевадин е видентеле урмэри але уни асемене ситуаций. Часто кауза сервичул друмурь ангажазы лукратор спечаль, кари сунт облигация патрулезе стрезеле, шсе феряска де педрумурь кадавреле анималелу. Миру истории де субрацурь. Лауна семеня лукру интересант, си тестя за деодорантурели. Стаджарул, си деку деодорант ла субрац. Я репрезентанту ла честей профессий, эл мируася де лунгул зилей, пентру анселеджи кум се скимба миросул. Ин континуаре урмязе курецаторий де канализер. Асемене уамен се афла пропе тота зива суб пământ, скалдындусе интру на местек де напы, мурдырие ши экскременте умане. Ин облигационеле лор интре курецаре ши де блокаре цевилор ши колектуарилор. Ку ажуторул уны инструмент спечал, ел руаде мурдырие каре се депуне пе грати или канализерий, у адун интру калдаре, у лега ку офрангие ши утримите колледжилор сейла супрафаца. Ин цериле ден луме атрея, уамени каре де ци на часта профессии лукрязе зива антряга, фиинд платиз дор ку 100 де долар пе луна. Инсе рискурили ла каре си спун сунт преа мари, деоарече ин орече момент се пот молипси де хепатите, пот мури дин кауза вапорилор отравитори ши де вин май предиспуш ла канчер. Урмяза миросторий де газе интестинале. Да, экзисте ши у асемене профессии. У насемене специалист, если де обичей презент ин лабораториле компаниилор, каре се укупа ку продучеря балсамурилор клатитуаре пентру гуре. Аичи уаменей ку миросу ры дин гуре, суфлен фаца специалиштилор миростор, яр ачеште верифика и в качтате продуселор. Инсе ну де мулт, ун гастроентеролог ден Миннеаполис Майкл Левит, а мутата часта месерие ла ун алт нивел. Дака и софи май причиш, ла алт капет ал корпулу юман. Скопур де студиере Левит оплати дой куражош, ка ачештя самируася арома газилор интестинале, а алтор уамень. 16 волунтар санатош, а фос де акорд се мананча фасоле пинто, ши се ши интродука ин фунт, кате ун тест туб микуц. Дупа фиекаре флатуленца, Левит ку ажуторул уней серинч, интродуче газили ин тубур нумеротате, инчаркан се ле пастрезе интегритатя. Дупа аста, мирус стори яо проксиматив кате 100 де екземпларе, ле дескид пе рынд, ши адулме камеросул каре се афла колу, ин тимп че фецеле лор se strâmbă în agonie, ei încearcă să înțeleagă diferențele dintre exemplare. Și cam atât pentru astăzi, prieteni. Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați de like, share, subscribe. Cu voi a fost Madrid. Eu vă urez o zi frumoasă în continuare. Ne auzim la un nou episod. Pe curând! ...lor de animale de pe drumuri. Majoritatea șoferilor consideră că pentru patrupezii omorâți de ei pe drumuri nu merită să se oprească să iasă din automobil și să ferească cadavrul din calea altora. Și dacă e vorba despre un mic animal, posibil nu e nimic rău în asta, însă dacă pe drum rămâne o vacă sau un cerb, problemele vor fi greu evitate. Mirosul insuportabil, răspândirea bolilor, accidente repetate sunt doar câteva din evidentele urmări ale unei asemenea situații. Din această cauză, serviciul drumuri angajează lucrători speciali care sunt obligați să patruleze străzile și să ferească de pe drumuri cadavrele animalelor. Miroșitorii de sub braț, o sondă electrică pentru stimularea prostatei, o vagină artificială sau cum e lăsat din bătrâni să lucreze cu mâinile. În continuare urmează curățătorul din porno-cinematograf. La simplu lucru de curățător, cred că de mic copil nu visează nimeni, însă curățător într-un cinematograf porno, cred că e unul din cele mai dezgustătoare lucruri de pe listă. În obligațiunile unui asemenea lucrător e să-și ia spălătorul, să spele poderele și să facă curat după fiecare film, însă spre deosebire de un cinematograf
obișnuit, aici strângi nu doar rămășițe de popcorn și Coca-Cola. Un lucru de asemenea de neinvidiat este curățătorul cadavre lațuri. La un asemenea lucru interesant se testează deodoranturile. Stagiarul se dă cu deodorant la sub braț, iar reprezentantul acestei profesii îl miroase de-a lungul zilei pentru a înțelege cum se schimbă mirosul. În continuare urmează curățătorii de canalizări. Asemenea oameni se află aproape toată ziua sub pământ, scăldându-se într-un amestec din apă, murdărie și excremente umane. În obligațiunile lor intră curățarea și deblocarea țevilor și colectoarelor. Cu ajutorul unui instrument special, el roade murdărie care se depune pe gratiile canalizării, o adună într-o căldare, o leagă cu o frânghie și o trimite colegilor săi la suprafață. În țările din lumea a treia, oamenii care dețin această profesie lucrează ziua întreagă, fiind plătiți doar cu 100 de dolari pe lună, însă riscurile la care se spun sunt prea mari, deoarece în orice moment se pot molipsi de hepatită, pot muri din cauza vaporilor otrăvitori și devin mai predispuși la cancer. Urmează mirositorii de gaze intestinale. Da, există și o asemenea profesie. Un asemenea specialist este de obicei prezent în laboratoarele companiilor care se ocupă cu producerea balsamurilor clătitoare pentru gură. Aici oamenii cu miros urât din gură suflă în fața specialiștilor mirositori, iar aceștia verifică eficacitatea produselor. Salutare, prieteni! Cu voi este Madrid și bine v-am găsit la un nou episod. Adesea vă plângeți pe soartă și pe locul greu de muncă? Dacă da, atunci după vizionarea acestui clip, posibil vă veți schimba părerea. În continuare o să vă prezint cele mai dezgustătoare locuri de muncă. Să începem! Printre mucenicii științei, un loc important îl ocupă masturbatorii de animale. Când savanții pentru experimentele lor au nevoie de spermă fraților noștri mai mici, în ajutor le sare un nefericit muncitor care este obligat să provoace plăcerea animalelor în numele științei. Asortimentul de procedee profesionale al masturbatorilor nu este mare. Un lucru de asemenea de neinvidiat este curățătorul cadavrelor de animale de pe drumuri. Majoritatea șoferilor consideră că pentru patrupezii omorâți de ei pe drumuri nu merită să se oprească să iasă din automobil și să ferească cadavrul din calea altora. Și dacă e vorba despre un mic animal, posibil nu e nimic rău în asta, însă dacă pe drum rămâne o vacă sau un cerb, problemele vor fi greu evitate. Mirosul insuportabil, răspândirea bolilor, accidente repetate sunt doar câteva din evidentele urmări ale unei asemenea situații. Această cauză, serviciul drumuri angajează lucrători speciali care sunt obligați să patruleze străzile și să ferească de pe drumuri cadavrele animalelor. Mirositorii de sub brațuri. La un asemenea lucru interesant se testează deodoranturile. Stagiarul se dă cu deodorant la sub braț, iar reprezentantul acestei profesii îl miroase de-a lungul zilei pentru a înțelege cum se schimbă mirosul. În continuare urmează curățătorii de canalizări. Asemenea oameni se află aproape toată ziua sub pământ, scăldându-se într-un amestec din apă, murdărie și excremente umane. În obligațiunile lor intră curățarea și deblocarea țevilor și colectoarelor. Cu ajutorul unui instrument special, el roade murdărie care se depune pe gratiile canalizării, o adună într-o căldare, o leagă cu o frânghie și o trimite colegilor săi la suprafață. În țările din lumea a treia, oamenii care dețin această profesie lucrează ziua întreagă, fiind plătiți doar cu 100 de dolari pe lună, însă riscurile la care se spun sunt prea mari, deoarece în orice moment se pot molipsi de hepatită, pot muri din cauza vaporilor otrăvitori și devin mai predispuși la cancer. Urmează mirositorii de gaze intestinale. Da, există și o asemenea profesie. Un asemenea specialist este de obicei prezent în laboratoarele companiilor care se ocupă cu producerea balsamurilor clătitoare pentru gură. Aici oamenii cu miros urât din gură suflă în fața specialiștilor mirositori, iar aceștia verifică eficacitatea produselor. Însă nu de mult, un gastroenterolog din Minneapolis, Michael Levitt, a mutat această meserie la un alt nivel. Dacă e să fim mai preciși, la alt capăt al corpului uman. În scopuri de studiere, Levitt a plătit doi curajoși ca aceștia să miroase aroma gazelor intestinale a altor oameni. 16 voluntari sănătoși au fost de acord să mănânce fasole pinto și să-și introducă în fund câte un test tub micuț. După fiecare flatulență, Levitt, cu ajutorul unei seringi, introduce gazele în tuburi numerotate, încercând să le păstreze integritatea. După asta, mirositorii iau aproximativ câte 100 de exemplare, le deschid pe rând și adulmecă mirosul care se află acolo, în timp ce fețele lor se strâmbă în agonie, ei încearcă să înțeleagă diferențele dintre exemplare. Și cam atât pentru astăzi, prieteni. Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați de like, share, subscribe. Cu voi a fost Madrid. Eu vă urez o zi frumoasă în continuare. Ne auzim la un nou episod.
Pe curând, lor de animale, de pe drumuri. Majoritatea șoferilor consideră că pentru patrupezii omorâți de ei pe drumuri nu merită să se oprească, să iasă din automobil și să ferească cadavrul din calea altora. Și dacă e vorba despre un mic animal pe lună, însă riscurile la care se spun sunt prea mari, deoarece în orice moment se pot molipsi de hepatită, pot muri din cauza vaporilor otrăvitori și devin mai predispuși la cancer. Urmează mirositorii de gaze intestinale. Da, există și o asemenea profesie. Un asemenea specialist este de obicei prezent în laboratoarele companiilor care se ocupă cu producerea balsamurilor clătitoare pentru gură. Aici oamenii cu miros urât din gură suflă în fața specialiștilor mirositori, iar aceștia verifică eficacitatea produselor. Însă nu de mult, un gastroenterolog din Minneapolis, Michael Levitt, a mutat această meserie la un alt nivel. Dacă e să fim mai preciși, la alt capăt al corpului uman. În scopuri de studiere, Levitt a plătit doi curajoși ca aceștia să miroase aroma gazelor intestinale a altor oameni. 16 voluntari sănătoși au fost de acord să mănânce fasole pinto și să-și introducă în fund câte un test tub micuț. După fiecare flatulență, Levitt, cu ajutorul unei seringi, introduce gazele în tuburi numerotate, încercând să le păstreze integritatea. După asta, mirositorii iau aproximativ câte 100 de exemplare, le deschid pe rând și adulmecă mirosul care se află acolo, în timp ce fețele lor se strâmbă în agonie, ei încearcă să înțeleagă diferențele dintre exemplare. Și cam atât pentru astăzi, prieteni. Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați de like, share, subscribe. Cu voi a fost Madrid, eu vă urez o zi frumoasă în continuare, ne auzim la un nou episod. Pe curând, lor de animale de pe drumuri. Majoritatea șoferilor consideră că pentru patrupezii omorâți de ei pe drumuri nu merită să se oprească, să iasă din automobil și să ferească cadavrul din calea altora. Și dacă e vorba despre un mic animal, posibil nu e nimic rău în asta, însă dacă pe drum rămâne o vacă sau un cerb, problemele vor fi greu evitate. Mirosul insuportabil, răspândirea bolilor, accidente repetate sunt doar câteva din evidentele urmări ale unei asemenea situații. Din această cauză, serviciul drumuri angajează lucrători speciali care sunt obligați să patruleze străzile și să ferească de pe drumuri cadavrele animalelor. Mirositorii de sub braț, o sondă electrică pentru stimularea prostatei, o vagină artificială sau cum e lăsat din bătrâni să lucreze cu mâinile. În continuare urmează curățătorul din porno-cinematograf. La simplu lucru de curățător, cred că de mic copil nu visează nimeni, însă curățător într-un cinematograf porno, cred că e unul din cele mai dezgustătoare lucruri de pe listă. În obligațiunile unui asemenea lucrător e să-și ia spălătorul, să spele poderele și să facă curat după fiecare film, însă spre deosebire de un cinematograf obișnuit, aici strângi nu doar rămășițe de popcorn și Coca-Cola. Un lucru de asemenea de neînvidiat este curățătorul cadavrelor. La un asemenea lucru interesant se testează deodoranturile. Stagiarul se dă cu deodorant la sub braț, iar reprezentantul acestei profesii îl miroase de-a lungul zilei pentru a înțelege cum se schimbă mirosul. În continuare urmează curățătorii de canalizări. Asemenea oameni se află aproape toată ziua sub pământ, scăldându-se într-un amestec din apă, murdărie și excremente umane. În obligațiune